Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre solicitarea dumneavoastră privind cum arată la bătrânețe tulburările de personalitate. Știu că foarte mult timp a existat această dorință mai mult susținută cumva din partea oamenilor mai bătrâni pe ideea că lasă-mă că se potolește mai încolo, se mai obișnuiește cu relația, cu căsătoria, devine mamă, devine tată și îi mai trec toate astea și se potolește, rămâne de casă. Îmi pare rău să dezamăgesc din nou, dar acest lucru nu se întâmplă. Pentru că cei care au tulburări de personalitate sunt persoane cărora le lipsește empatia. Dacă în timpul copilăriei, adolescenței, adultului tânăr există încă o capacitate de a ține în frâu simptomatologia, se prefac, evită, tac din gură, mai fac și niște comportamente ca totuși să păstreze relația. Impulsivitatea nu dispare. Această tendință permanentă a lor din lipsa de empatie și capacitatea lor de a-și accesa doar emoțiile negative rămâne și se acutizează, pentru că scad filtrele, scade capacitatea de toleranță pe care oricum o țineau în frâu foarte greu. Oricum capacitatea de toleranță era foarte mică. Cu atât mai mult cu cât trece timpul, sistemele nervoase, sistemul neuronal, nervos central și sistemul neuronal general al organismului, al creierului, se erodează. Nu mai poate să susțină anumite filtre, anumite limite. Veți spune, ok, dar în adultul tânăr era foarte impulsiv, era foarte agresiv. Asta înseamnă că o să devină la bătrânețe mai impulsiv și mai agresiv? Ei bine, da. Se va generaliza această impulsivitate, pentru că este foarte bine să înțelegem că oamenii aceștia nu sunt impulsivi, nervoși, negativiști, doar dintr-un moft. Ei nu sunt capricioși pentru că sunt alintați și au chef să facă mutre, ci ei sunt așa pentru că nu pot fi altfel și se abțin de frica pierderii, de frica statutului, de frica imaginii sociale și așa mai departe. Însă, odată cu îmbătrânirea se satură de toate aceste lucruri, se satură să tot facă față, pentru că rezultatul întotdeauna este eșecul. Nu reușește să obțină ceea ce își dorește sau cu chiu cu vai, rezistă 20 de ani într-o relație și nu mai are chef să facă sacrificii. Iar lucrurile acestea se întâmplă în egală măsură și la femei și la bărbați. Întrebarea dumneavoastră a fost legată de borderline în mod special și de tulburările de personalitate în mod general, pentru că am văzut că există un mare interes din partea dumneavoastră în diagnosticarea diferențiată, în a face diferența între anumite tulburări și, sincer, mă bucur foarte mult pentru acest lucru. Pentru că nu toată lumea este narcisică, deși există mai mulți narcisici decât psihopați. Nu toată lumea este borderline, deși seamănă narcisicul cu borderline și borderline-ul seamănă cu personalitatea antisocială, însă avem nevoie să știm cu cine stăm de vorbă, pentru că dau rezultate diferite și o abordare greșită ne duce pe un drum greșit și categoric ne îndepărtăm foarte mult de scopurile noastre. Însă, scopurile noastre nu trebuie să fie niciodată legate de a le face rău acestor oameni sau de a-i controla pe acești oameni.
nu sunt de acord cu folosirea acestor informații vis-a-vis de vulnerabilitățile lor, pentru că dacă noi folosim vulnerabilitățile lor împotriva lor, nu suntem cu nimic mai bun decât ei. Ca atare, mă voi rezuma la descriere în general, întotdeauna, urmând ca pentru cazurile practice, dacă doriți mai mult, să vă recomand terapie individuală sau de cuplu sau de familie, cu specialistul pe care vi-l alegeți dumneavoastră. Dar niciodată nu voi fi de acord ca aceste informații pe care le ofer să fie folosite împotriva unor oameni, chiar și dacă acești oameni au tulburări psihice. Pentru că nu e vina lor că au tulburări psihice, este vina lor pentru ceea ce fac, este vina lor pentru că nu se tratează, nu au dreptul să facă rău, dar nici noi nu avem dreptul să facem rău. Chiar dacă nu uneori ne enervează așa de tare de ne vine să facem lucrul acesta, ideea este să ne protejăm, ideea este să ne păstrăm mintea sănătoasă ca să putem să facem față provocărilor vieții și provocărilor din viața noastră, fiecare cu ale lui, că avem provocări diferite. Vis-a-vis de ceea ce înseamnă îmbătrânirea, aș face o paralelă între îmbătrânirea la borderline și îmbătrânirea la narcisic. Pentru că dintre toate tulburările psihice, în ceea ce ține tulburările de personalitate, borderline-ul este cel care obține modificări. Sunt nesemnificative. Studiile arată că deși scade impulsivitatea, scade consumul de droguri, scade comportamentul oscilant în sine, în sensul de crize de furie, scade sentimentul de îndreptățire, scade comportamentul de demanding, dă-mi, fă-mi, mie mi se cuvine, sentimentul acela de entitlement, superioritate, mie mi se cuvine totul, trebuie doar să-mi dai și să-mi faci. Toate acestea au tendința să se pondereze, să scadă ușor în intensitate, în schimb crește foarte mult depresia, evitarea relațiilor, izolarea, închiderea în sine și fantasmarea. După cum vedeți, chiar dacă scade ceva, crește altceva. Iar studiile au arătat că aceste modificări față de personalitatea de bază de la vârsta adultului tânăr sunt nesemnificative. Adică nu putem aștepta ca un borderline să devină normal. Asta nu o să se întâmple niciodată. Nu putem aștepta ca un borderline odată cu îmbătrânirea să renunțe la capricii, să nu mai fie dificil. Pentru că nu știe să fie altfel și nu poate să fie altfel. Și chiar dacă se ponderează puțin impulsivitatea, crizele de nervi, ele nu dispar. Ok, poate nu mai trântește cana, nu mai sparge vasele, nu mai lovește cățelul, de exemplu. Dar se închide în sine și se închide în cameră și nu mai iese de acolo 5 zile. Nu contează că aveți programare la doctor, că aveți o nuntă programată, că cade acoperișul pe voi și așa mai departe. Intensitatea rămâne aceeași, disfuncționalitatea rămâne aceeași. Și vreau să înțelegeți asta pentru că tulburare de personalitate este un pattern pe viață. Tocmai de aceea, în general, diagnosticul pentru tulburările de personalitate nu se pun sub nicio formă înainte de 18 ani și cel mai evident și cel mai corect este după 24 de ani. Pentru că la 24 de ani este personalitatea complet formată. Până atunci mai pot avea loc modificări.
pot avea loc modificări semnificative sau nu. Pentru că, așa cum spuneam și în videourile anterioare, borderline-ul se vede ca tendință din copilărie, adolescență, preadolescență, adolescență. În copilărie este un copil foarte sensibil, plânge repede, are nevoie de multă atenție, are nevoie de multă afecțiune. Se simte foarte repede atacat și jignit. Schimbă foarte repede între jucării ca și cum n-a fost, schimbă foarte repede între pasiuni ca și cum uită că cândva i-a plăcut, pentru ca ulterior în preadolescență să înceapă să fie curios față de tot ce nu e voie și curios, adică le încearcă pe toate, iar aici mă refer la consumul de droguri până în vârsta de 14 ani. Celebrul tăiat cu lama pe mâini, pe picioare, în zone care nu se observă ușor, tendința către tatuaje, adică producerea de vătămare, autovătămare, într-un fel sau altul. De asemenea, avem și consumul de alcool și țigările, toate până în 14 ani. Mai nou, borderline-ul are și tentative de suicid până în vârsta de 14 ani. Tocmai de aceea putem identifica tendințe către tulburare de personalitate borderline, o avem în vedere, încercăm tratament, încercăm corectarea, dar diagnostic plin până în 24 de ani nu avem. Vis-a-vis de îmbătrânire avem, cum spuneam și mai devreme, diferențe. Pentru că și în mod normal îmbătrânirea produce liniștire, impulsul, hormonalitatea, panica, frica, grija, toate au tendința să se așeze cu vârsta. În mod normal, la personalitățile cu dezvoltare armonioasă, dezvoltare tipică, am putea să spunem. Când vine vorba de psihopatologie, de tulburările de personalitate, ele sunt structurate în mod normal ca acești indicatori, impulsivitate, agresivitate, lipsă de control pe impuls, lipsă de conectare emoțională, respectiv empatie, toate acestea sunt proeminente. Sunt proeminente, fac relațiile dificile, fac viața individului să fie oscilantă și un șir de eșecuri, unul după celălalt. Indiferent ce își dorește, nu le poate atinge, nu le poate obține, datorită incapacității sale. Ca atare, îmbătrânirea, care oricum este un proces de ponderare, liniștire, în afară de borderline, la care, după cum am spus mai devreme, se obțin schimbări, dar nu semnificative, sunt diminuate, dar nu esențiale. Nu putem spune că după 60-70 de ani borderline-ul o să devină minunat, pentru că îmbătrânirea nu este considerată 40 de ani, acolo este adultul matur. Îmbătrânirea este considerată 60 plus, poate chiar 70. La 70 plus intră vârsta a treia. Dar când avem în vedere procesele de îmbătrânire, avem 60 plus, chiar 70 de ani, la care ne referim și ne raportăm. Păi, dacă un borderline este expansiv, este oscilant, este mereu nemulțumit și în căutare de ceva nou, la 20 de ani, la 30 de ani, la 40 de ani, la 50 de ani, ne mai încălzește cu ceva că a scăzut un pic nesemnificativ la 70 de ani? Pentru că aici vorbim despre calitatea relațiilor, calitatea vieții, că asta înseamnă un pattern stabil de viață, înseamnă că va face asta toată viața sa.
Iar îmbătrânirea semnificativă, cea care produce reacții care pot fi cuantificate, schimbări semnificative, este după 60-70 de ani. Este cineva care își dorește ca de la 20 până la 60 de ani să aștepte ca partenerul sau partenera să facă mici schimbări de liniștire. Pentru că e doar o așteptare. Este o așteptare în care abuzul există, părăsirea există, renunțarea există, tot. Agresivitate, crize emoționale, jigniri, denigrare, umilire, abandon, toate sunt. Și sunt la intensitate maximă, că de aceea se numește tulburare de personalitate. Însă, în mod realist, exact la asta trebuie să ne raportăm când spunem îmbătrânirea. Dar, cum spuneam și mai devreme, borderline-ul este un pic atipic, pentru că cred că este singurul la care apare această ușoară mediere între comportamentele disfuncționale. Când vine vorba de narcisic, de compulsiv, de psihopatie, ei bine, cu îmbătrânirea, lucrurile se complică și mai tare. Toată simptomatologia se acutizează. Narcisicul, cel puțin, ca de obicei, este cap de afiș. Adică, cu cât îmbătrânește mai mult, cu atât respinge mai mult acest lucru. Face tot ce îi stă în putință să contracareze îmbătrânirea. Foarte multe operații estetice, foarte multe tratamente de păr, de riduri, de absolut orice. Absolut orice, numai ca să nu se vadă că îmbătrânește, pentru că îl îngrozește. Așa cum toată viața lui l-a îngrozit un corp care este mai puțin perfect și n-a suportat imperfecțiunea la nimeni, standardele corpului ideal perfect pentru el sunt foarte bine înrădăcinate și nu poate ieși din acea imagine a perfecțiunii. Odată cu vârsta începe și excelează, ca să zic așa, la acest capitol, adică exagerează cerințele. Dacă la vârstă de adult tânăr cerea celorlalți să fie perfect, acum se centrează pe propria sa perfecțiune. Odată cu îmbătrânirea, narcisicul devine somatic, cum spuneam și într-o altă ediție. Adică devine foarte centrat pe corpul lui. Foarte mult sport, foarte multe îmbunătățiri, foarte mult pentru propria lui imagine, să fie extraordinar, să nu pară că face parte din categoria lui de vârstă. Mai mult decât atât, își explorează latura sexuală la maxim, își ia parteneri mai tineri, mult mai tineri, cu diferențe de 25-30 de ani, diferențe foarte mari, practic de vârsta copiilor săi, în cazul în care a făcut copii. Mai mult decât atât, ceea ce mai face este să promoveze foarte mult faptul că este tânăr, este în pas cu generația nouă, că se comportă la fel, că este cool, că este extraordinar, că este super supramodern. Iar lucrul acesta se vede la tot, se vede la îmbrăcăminte, la felul în care vorbește, la anturajele pe care le frecventează, dar în principal, cel mai ușor ne dăm seama, pentru că este foarte discrepant și frapant, în parteneriat. Vârsta partenerului sau partenerei scade semnificativ și distanța dintre ei devine foarte, foarte mare.
Practic, este o regresie psihoemoțională, nimic nu mai este la locul lui. Dacă era impulsiv, acum este și mai impulsiv. Dacă era cât de cât își calcula șansele și își făcea strategii pentru a-și atinge obiectivele, acum este de-a dreptul cu un comportament de risc, le face, evident, nu se mai gândește, nimic nu mai are sens, totul este ca o explozie. În mod obișnuit a fost numită ca criza bărbatului de la 40 de ani. Nu există criza bărbatului de la 40 de ani, cum nu există nici criza femeii de la 30 de ani. Acestea sunt expresii care au fost făcute și create cumva ca să încerce să liniștească oamenii. În sensul în care dacă știi că există o criză la 40 de ani, când îl vezi pe soțul tău că umblă cu una cu 30 de ani mai mică decât el, zice, e criza, lasă-l că-i trece. Când o vezi pe soția ta că brusc începe și se întâlnește cu toți adolescenții și se simte măgurită de complimentele lor, e criza de 30 de ani, lasă că-i trece, că ea știe că are familie și copii și se întoarce acasă. Nu are a face cu vârsta, nu are a face cu nicio stare temporară, pentru că, în mod normal, îmbătrânețea presupune ca odată cu parcurgerea anumitor ani din viață, tot ce ai avut bun să devină și mai bun și tot ce n-a fost bun să înțelegi, să corectezi la tine și să transformi în ceva bun, iar acea impulsivitate pe care o caută psihopatologia, știți că vă spuneam că ei sunt căutători de adrenalină, de risc, de tot, extaz, entuziasm, tot ce este nenormal, aș putea să spun, pentru că normalitatea îi plictisește. În momentul în care apare îmbătrânețea, starea aceea de agitație, dinamismul, energia, încet se ponderează. Dar ele se ponderează încet natural, pentru că asta este firescul lucrurilor, funcțiile încetinesc, nu dispar. La fel cum nu există menopauză și andropauză. Menopauza există doar din perspectiva capacității de reproducere, nu a capacității de a avea activitate sexuală, iar andropauza la fel nu există din punct de vedere fiziologic decât dacă există niște tulburări biologice. În rest este doar psihologic generată. Astfel, vedeți, îmbătrânirea în mod normal nu este un lucru rău, ci dimpotrivă. Aduce calitate, aduce esență, aduce mai multă savoare, mai mult timp. La tinerețe totul este pe fugă, pe trăiri intense și extraordinare. La bătrânețe lucrurile încep să se concretizeze și să aibă sens. În ceea ce ține tulburările de personalitate, ei vor să păstreze tinerețea pentru totdeauna. Au obiceiul acesta să spună, eu sunt la fel ca atunci când eram tânăr. Dragostea pe care o simt pentru tine este atât de puternică de zici că sunt un adolescent amorezat. Toate aceste declarații, în mod inconștient, ei le spun pentru că evaluarea lor este realistă. Ei nu înțeleg amplitudinea, ei nu înțeleg semnificația. Pentru ei este o valoare să rămâi adolescent rebel pentru toată viața ta. Pentru ei este un lucru wow și de laudă să-l vezi că la 50 de ani umblă cu blugii rupți și cu înscrisuri pe el că așa îi vrea iubita și el vrea să fie în trend cu prietenii ei, să pară din generația ei și pentru el este ok. Pentru femei la 50 de ani să-și pună fuste scurte de li se văd tot ce au pe dedesubt, să umble cu băieți foarte tineri, să facă glume în mod exagerat, să sfideze practic
natura umană, evoluția de îmbătrânire. Lucrurile acestea, pentru ei, îmbătrânirea înseamnă moarte. Tocmai de aceea se și revoltă atât de mult și încearcă cumva să bypasseze. Ca atare, îmbătrânirea la un borderline nu înseamnă că puteți trăi cu el mai mult, ci problemele sunt mai mari pentru că apare depresia clinică, cruntă. La narcisic problemele sunt mai mari pentru că bineînțeles că se produce abandonul și nu numai este în stare să vândă toate proprietățile doar ca să cumpere o puștoaică. Practic cumpără imaginea lui în fața ei, dar mai puțin contează până la urmă ceea ce înseamnă asumare vis-a-vis de o viață cu un astfel de om vă costă viața pe dumneavoastră și viața din punct de vedere mental, emoțional și fizic și nu numai, tot ce înseamnă o viața dumneavoastră de până atunci. Proprietăți, coerență, consistență, job și așa mai departe. Ca atare, îmbătrânirea la tulburările de personalitate nu aduce nimic bun, ci dimpotrivă mai mult accentuarea simptomatologiei problematice. Devin mult mai dificili, mai capricioși, mai nemulțumiți, mai răzvrătiți și, desigur, agresivitatea este mai justificată. Cu cât crește neputința, cu atât crește și agresivitatea. Așa că decizia rămâne întotdeauna la dumneavoastră. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.